Salut, dragii mei urmăritori, am o întrebare pentru voi. Ați luat vreodată Tonotil? Din ce am înțeles eu, acest produs este un produs cu aminoacizi, cu un complex întreg de aminoacizi și cu vitamina B12, folosit în special pentru perioadele în care organismul, pune-mi-le aici, adu-mi-le aici, pune-le aici, mersi. Perioadele în care organismul are nevoie de un aport suplimentar. Sunt curios, mai ales de experiențele voastre și cine a luat Tonotil și ce a simțit după el. Și dacă ați observat vreo schimbare, o cafeluță regulamentară la bucătarul meu, așa frumos, și un fresh. Vă rog frumos să-mi scrieți în comentarii, pentru că vreau să știu părerile dumneavoastră, dragii mei. Vă pup și vă îmbrățișez. Poftă mie la cafea, poftă mie la cafea și la un fresh așa de gref regulamentar. Numai bine, rău la nimeni. Și vă așteptăm la bucătarul meu pe Bulevardul Unirii, numărul 19. Terasa este pregătită. Ce mai? Vibe, soare, terasă.